Primarul municipiului Suceava, Ion Lungu, a făcut un apel către cetățenii racordați la sistemul centralizat de termoficare să achite debitele restante către Termonet, operatorul de transport și distribuție a energiei termice. Acestea se ridică la 2,3 milioane de lei. Primăria face eforturi și mulțumesc operatorului bioenergie și celor de Termonet, care asigură căldura în oraș. Societatea Bioenergie, producătorul, a făcut un efort deosebit. Nu a fost niciodată atâta masă lemnoasă în curtea societății cât este astăzi. Deci suntem în al șaptelea an când funcționăm pe această biomasă. Niciodată nu a fost atâta masă lemnoasă în curte. Îi felicit. Avem masă lemnoasă pentru toată iarna. Ca atare, este un lucru foarte bun pentru că nu vom consuma gaz metan. Dacă consumăm gaz metan, evident că costurile acolo cresc. Cu toate acestea, fac un apel la populație care are un debit la Termonet de 2.269.862 de lei să facă eforturi să plătească căldura la timp ca să putem beneficia de această încălzire. Sigur că Primăria Municipiului Suceava, așa cum am spus și în materialul prezentat, se pregătește să atragă fonduri europene și le vom atrage în perioada următoare. În acest mandat vom încheia aceste modernizări, să avem pierderi cât mai puține pe rețea, să avem un sistem civilizat de transport-distribuție și sigur costuri cât mai bune pentru energia termică produsă, transportată și furnizată, distribuită.